Salut, eu sunt Andreas și astăzi vom face un review la genunchierele mele. Eu am niște genunchiere Alpine Stars Bionic Plus. Sunt niște genunchiere de oraș, dar eu le folosesc cel mai mult pe bicicletă. Cred că mulți oameni își cumpără genunchiere și le folosesc pe bicicletă. Și astăzi vreau să le dau și niște note la capitole, protecție, oraș și multe chestii. Și ce să vă mai spun, sunt super ușoare. Avem o prindere la genunchiere super ușoară. Se face așa, imediat vă arăt. Imediat, doar să reușesc. Asta vine aici și zona asta îți vine aici și după ți le prinzi. Da. Și plus că acest model este un model super bun dacă vreți să îl portați pe motocicletă, dar nu pe o motocicletă super puternică, ci pe un scooter, o motocicletă de 1,25, un moped, o motocicletă electrică, poate chiar și o motocicletă de 250, 300, 400, 500 și 600, poate chiar și un 650 și un 700 și un 750 până acolo. Cred că poți să le porți și la 800-900, dar la 1000 chiar nu poți să le porți, pentru că la 1000 ai deja nevoie de combinezon. Deci asta e o mică mare problemă. Cei care au 1000 și vor genunchiere, eu le recomandam mai bine să-și cumpere modelul Alpine Stars Bionic SMX 1V2. Da, un nume destul de complex pentru niște genunchiere care nu-ți dai seama care e stânga și care e dreapta. La mine măcar scrie left și right, dar eu le mai judec și după aspect. Genunchierele sunt negre, nu sunt pe altă culoare, dar ăsta alb, logo-ul Alpine Stars, ăla e singurul element și pentru 170, 180 de lei sau poate chiar și 160 de lei îți aperi genunchiul, tibia și puțin mai sus aici, pentru că uitați că aici cum se prelungește cu un mesh și jos cum se prelungește cu mesh-ul 3D, cum avem și sus aici. Și înainte de asta, acum începem să le notăm. Și ca de obicei, începem cu capitolul protecție. Capitolul la care vor primi nota 5. Știu, e o notă decentă pentru ce oferă, dar eu zic că se putea o notă mai mică. Adică sunt unele genunchiere de China care sunt lungi și nu pot să treacă nici de nota 3. Deci, iar mai departe trecem cu capitolul oraș sau daily, eu zic, unde vor primi nota 10. Pentru astea sunt făcute. Și trecem mai departe cu capitolul Touring, la care vom avea o notă de 4. Da. Nu poți să faci touring în genunchiere, dar eu zic că o să-și facă treaba. Și pe un
mini bike, dar în fine, trecem la note din nou și trecem la capitolul ventilație, unde cu siguranță primesc nota maximă, adică 10, pentru că ai aici bule de aer, ai aici meși 3D, ai de toate încât să te ventilezi. Și trecem la capitolul preț. La prețul de 130 de lei în momentul acestei filmări, Alpine Stars Bionic Plus primesc nota 10. Și nota personală este 10. V-am pupat!